Salutare tuturor și bine v-am regăsit la primul meu videoclip de pe YouTube. Astăzi ne jucăm Roblox, ne jucăm un parcurs și asta e primul meu videoclip, să nu vă așteptați că e wow și așa. Și plus vreau să vă mai zic o chestie. Eu sunt și pe TikTok și puteți să mă căutați, mă cheamă pe TikTok, mă cheamă Andrei bară jos Matei și da. Ok, și vreau să vă mai zic o chestie. O să fac și alte serii pe canal sau da, o să fac și alte serii, nu știu, Brawl Stars sau așa. Și înțelegeți voi, Brawl Stars, Roblox. Și o să mai fac, nu știu, alte jocuri, vedem și noi. Asta e un videoclip mai de început așa, adică să nu vă gândiți că e wow, v-am mai zis asta, fiindcă, na, sper să ajungem și noi la 100 de fani și poate vin fanii de pe TikTok, am 600 de fani pe TikTok, poate vin și ei și se abonează aici. Și nu știu, o să fac și eu un videoclip pe TikTok. Și da. Și nu știu de ce, dar am vrut primul episod să fie, nu știu, cu un parcurs de ăsta cu un obi, fiindcă, nu știu, nu m-am mai jucat de mult obi și obiul ăsta, îl mai țin minte, m-am jucat odată. Dar, nu știu ce, dar e mult mai alt, nu știu, s-a mai updatat obiul ăsta, era mult mai diferit. Cred că verde, nu știu. Încerc verde sau roșu. Am murit. Hai, gata. Așa. Nu e roșu. Atunci o fi verde sau albastru sau dacă are albastru. Și da. Yes, verde. Albastru oare? What? Chiar am nimerit. Ok, și firar. Vă dați seama că nu o să fie tot videoclipul doar tot parcursul, că e imens tot parcursul ăsta. Dar vreau să vă zic că firar, credeam că pot să fac scurtătură, mă rog. Da, vreau să vă zic că nu știu, să strângem și noi acolo câteva like-uri de început, nu știu, 5 like-uri, măcar atât, înțelegeți? Și sper să ajungem departe cu seria asta, ca, cum îl chema, mereu îi uit numele, ca E-Siri sau ca, nu știu, ăla, sau ca, nu știu, de ăștia faimoși. Și măcar să avem și noi la primul videoclip câteva like-uri. Și da, câteva like-uri, 2 follow-uri, dacă e așa. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!